Hi guys, astăzi o să facem o serie de îmbrăcăminți pentru nume. Începem cu Amalia. Oh, nu e rău. Acum Eva. Oh, ce fain. Natalia. Fain. Evelyn. Nu-i rău. Iulia. Super. Mirela. Manon. Daniela. Daniela, ce fain. Sofia. Am scris în engleză. Mădă. Lina. Nu-i rău. Alexia. Loredana. Să mai dați idei de nume în comentarii. Melissa. Nu e rău deloc, e fain. Iuliana. E fain. Elena și papa, să mai trimiteți nume de comentarii, să mai trimiteți nume în comentarii ca să mai fac serii din astea, pa!